Salutare lume! Astăzi suntem la un joc horror și suntem într-o casă bântuită. Înseamnă că a fost cineva. Ne uitați-vă, a fost câteva vagi pe aici. Hai să mergem. Wow, asta e grădea. Jocul încă nu-i terminat și jocul nu ne lasă să mergem mai încolo, doar vom explora. Ia uitați-vă. Wow, aici a trăit cineva cu adevărat. A trăit și a lăsat totul. A plecat. Ăsta e noul joc. Vom intra și în bucătărie. La etajul următor o să fie update-ul pe 4 august. Ia uitați-vă ce dezastru a putut face. Nu ne uităm în cutie. Hai să intrăm și în cutie. Oh my fucking god. În cutie, wow. Wow, ce... What the fuck? V-am zis că casa e paranormală. Sus o să fie și mai groază. O să facem clip. Nu facem live. Facem clip. Nu mai suport. Oh my fucking god. Scuzați că vă zic asta, dar uimitor. Uimitor. Ah! E o fantomă! E o fantomă! E o fantomă, dude! A plecat. Ok. Scuzați, asta e o casă paranormală. Nu intrăm acolo. Acolo sunt lilieci, să știți. Pe final de clip vreau să vă zic că nu o să mai postez atât de rar. Mâine mai facem un videoclip tot horror cu altceva, nu facem la fel. Facem cu o altă casă părăsită. Și jocul afară a fost făcut, dar nu vă pot eu arăta. Avem și umbre. Asta e joc tematic. Și ăsta e caracterul nostru în papuci. Ăsta e caracterul, pur și simplu. E un joc indie făcut de cineva nume Jacob Marius. Și lumina de pe cameră e bună. Focalizează. Ok. What the fuck is hell? Știm că videoclipul ăsta dura foarte puțin, dar jocul afară e făcut, dar